care trec dintr-un punct de punct, îi testează două de două, în trei puncte ABC, și trebuie să arăt că cercul circumscris la ABC este de aceeași măsură cu cercurile date, de aceeași rază cu cercurile date. Te rog. AH. AH. A zis că este medialoarea lui O... 1, O... O, 1, O, 2, dar O, 1, de acolo. Da, da. Prelungind-o de AH, deci, AH, există dubiu? Că AH... Nu, altceva vreau să spun. Nu există dubiu. Acum, o duc, o prelungesc, da? Ea e medialoare, e lungă, da? Da. Asta nu înseamnă... Nu înseamnă că este și mediatoarea lui BC? Nu știu. Vorba. BC? Pentru că dacă e toate punctele de pe mediatoare, nu se mai dă distanță de capetele segmentului, nu trebuie deci, această mediatoare și prin latura BC? Și AC atunci nu e egal cu AB? Deci A, A, C... Nu e egal cu AB? Egal cu... AB? De ce? Păi e mediatoare. Păi ca să fie mediatoare minerală, trebuia să treacă pe mijlocul lui AB. Păi nu pe figura noastră, poate n-am făcut o figură reușită. Bine. De-aia fiind mediatoare. Toate punctele de pe mediatoare sunt la egală distanță. Dar e mediatoarea cui? AH, a cui? A cui? Al O1, O2. Al O1, O2. Păi, punctele de mediatoare la egală distanță de O1 și de O2. Atât. Atât de puncte. Deci când am un segment, un segment, pentru toată lumea, e clar, A, B. Mediatoarea lui, da. Da. Toate punctele de mediatoare sunt la egală distanță. Da, de la acelui segment. Asta de la acelui segment. Nu, dacă mai trece și pe nu mă interesează cum, cu față de asta eu zic. Da, da. Ce se discut față de asta? Da. Da? Hai să ne întoarcem acum. Deci, intervenția ta, cred că lămurește un pic problema. Deci, mediatoarea lui O1, O2 este AH. Mediatoarea lui O2, O3 este HB. Și mediatoarea lui O1, O3 este HC. Da? Ei bine, cele trei mediatoare sunt întâlnite în H. H este un centru din toată teoria care o știu. O1, O2, O3. Triunghiul O1, O2, O3. Iar raza îi O1H, O2H, O3H, care tocmai raz, înseamnă razele din acele trei cercuri și ele fiind egale, clar cum este. Da. Bun. Asta înseamnă că cercul circumscris lui 1, 2, 3 este de aceeași rază cu cercurile date. Corect. Asta am arătat. E clar. E clar, da. Dacă triunghiul 1, 2, 3 va fi congruent cu ABC, mi se întreabă asta. Dacă. Da. Și vedem cum arată. Dacă avem dovezi, da. Atunci, e gata problema, pentru că și cercul circumscris la ABC va fi de aceeași măsură cu cercul circumscris pe 1, 2, 3. Corect. Corect. Ia să vedem. Cum arătăm asta? Mai insist o dată. Două probleme, două etape. Da. Apă figură. Hai, te aștept. Dar fi și alternat, pentru că ai terminat? Da, am întors spus-o și repet până când se înțelege. Deci, sunt două etape. Cum am descoperit că cercul circumscris la 1, 2, 3 de aceeași rasă, cercul de date, dacă etapa a doua vom arăta că triunghiul 1, 2, 3 va fi congruent cu triunghiul ABC, atunci și cercul circumscris la ABC va fi de aceeași rasă cu cercul circumscris la 1, 2, 3. Cum 1, 2, 3 la acceptă pe H-ul concentru, iterează el, nu? Adică razele fiind egale la cele trei cercuri, de aceea șase. Și acum rămâne etapa să arătăm că triunghiurile O1, O2, O3 și OABC sunt congruente. Deci aici suntem. Să arătăm că triunghiurile O1, O2, O3 și OABC sunt congruente. Din figură, da, din figură, suntem tentați să zicem că 1, 2 ar fi cât BC. Da. Să punem și noi.
din figură. Ne ducem pe chestia. O stare ar fi câta vreme. Deci, zic că O2, O1, B, trapez isoscel. Sau că? A, O2, O1, B. A, O2, O1, O1 B. B. Să fie trapez isoscel. Deci A, O2, O2 O1, B. B. Să fie trapez isoscel. Dar la ce ți-ați făcut? Că diagonale sunt congruente. Într-o zi apese social, diagonale sunt congruente. Și atunci AB era congruent cu 1, 2. Deci tu spui așa, dacă vei arăta că o 1A, o 2B, așa, e trapezii social, atunci într-o trapezii social diagonală asta, egală cu asta. Și nu e adevărat. Că bunul simț al meu spune că o 1, o 2 cu BC. Te duci și revedești problema și nu vom avea șansă să fii trapez. Pentru că în clipa în care îți propui să arăți trapez, băi, duc eu o linie aici. Nu am văzut paralelismul ăsta cu ăsta, nici un motiv. Neavând paralelismul, ai intrat pe un culoar greșit și tragi de problemă. Ei, de aceea fără niciun perspectiv. Deci, uneori, dacă figura este corect făcută, îți, cum să, te dirigează spre ce ar trebui să faci. Deci, suntem pe ce? Triunghiurile A, cu 1, 2, 3, cu triunghiurile ABC, să fie complet. Se pare că BC pare a fi cât 1, 2. Că o 1, 3 pare a fi cât AB. Că cealaltă o 2, 3 cu AC. AC. Se pare. Deci, ce problemă înseamnă? Că o 1, 2, o 1, 2 e egală. Este de întrebare, nu știu, da? BC. O 1, 2 cu BC. Apoi, că o 2, 3 o 2, o 3 egală cu AC. AC, ia vezi. Și o 1, o 3 cu AB. O 1, o 3, egală cu A, B. Așa se pare. Tu? Așa se pare din figură. Și să încercăm să vedem dacă reușim. Hai să ne concentrăm. E o simetrie. Dacă reușim una, da, e tot. Să arătăm că o 1, o 2 și AB. Și cu AB, o 1, o 2 cu BC. Cu BC. Da. O 2 cu BC. Asta pare a fi chiar un panogram, că ne dusesem noi cu ideea asta. Dar să avem argumente. De ce să fie panogram? Ne gândim că într-un panogram, cât am de-a face cu figură care să fie panogram? Că dacă două laturi opuse sunt paralele și congruente. Iată, o 1C cu B, o 2, sunt rase în cercuri, deci sunt egale și dacă mai am și paralele, sunt gata problemă. Corect. Când m-am program? Hai să ne uităm la program toate variante. O 1, C, R, dacă nu uităm acolo. O 1, C, C, R, și R mai bine. Unde e o prim, o 3 cu CB? O 1. 3, o 1, o 3 cu CB. Cu CB, aici de? Da, da, am notat. Am avea că măsura unghiului ăla egal cu AR cu AR. Și dacă reuși să aflăm că AR cu AR egal cu AR cu AR. Dar stai să vezi, nu știu dacă ăsta este exact pe cerc. Ce motive ai tu să crezi că BC se interesează cu 1, 3 chiar, în, chiar pe cerc? Ai un motiv riguros? Dar de ce m-a interesat unde se interesează? Se interesează undeva. Bine. A, m-a interesat, da. Îți interesează. Hai să ne întoarcem de nou. Deci, unde ne concentrăm? Să arătăm că figura asta este panogram. Astea două sunt egale. Dacă ar fi și paralele, ar fi treaba rezolvată.
De asemenea, nu ne putem gândi să arătăm și laturile opuse sunt congruente. Că tocmai trebuie să arătăm congruența lor. Nu, un paralel când era. Dacă laturile opuse sunt paralele două câte două. Unghiurile opuse sunt congruente. Unghiurile opuse sunt congruente. Ar merita să ne concentrăm, să zicem, pe chestia asta, unghiul de aici să fie congruent cu acela. Sau unghiul de aici tot, cât ăsta de aici. Nu? Tot. Deci, ar merita să vedem așa. Da? Trebuie să luăm de o parte. Hai să vedem... dacă nu reușim așa, ne ducem să vedem dacă nu cumva găsim pe CO1H, triunghiul CO1H cu HB O2, dacă sunt congruente. Nu prea avem iarăși suport puternic, pentru că nu am congruitate aici. O1H și HB nu sunt egale. Nu sunt părmiare. Deci știm ce avem de făcut. Da? Adogram acela. O1C cu O2B. Știm că sunt congruente. La paralelogram, paralelismul ne-ar trebui. Ne-ar trebui paralelismul lui O1C cu O2B. Cum să-l găsim? Unghiul ăsta de aici e unghi cu vârful pe cerc. El vede pe HB. De acord? Mm-hmm. Și unghiul cu vârful pe cerc e jumătatea lui văzut, al lui HB. Dar unghiul de aici e unghi cu vârful la centru. Și este egal chiar cu HB, cu arcul ăsta. Arcul ăsta HB este cot. HB pe partea cealaltă, că sunt amândouă cercurile de cerează. Și atunci, unghiul de aici este jumătatea acestuia. Da? Deci unghiul de aici, cum l-am învățat așa în curs, este jumătatea acestuia. Apoi, unghiul ăsta la altul de aici, la centru și el. Da. Și eu vreau să arăt pe tot unghiul ăsta de aici, cum o are, e cât ăsta din partea asta. Ca să fie paralelogramul. Da? Unghiul de aici e compus din așa ceva, plus jumătatea acestuia. Da? Jumătatea acestuia. Din ce motiv? Pe asta și pe asta sunt congruente, da? Unghiul din partea asta la altă e compus din cine? Deci, unghiul de aici e compus din acest unghi plus ăsta de aici. Deci ăsta, care e jumătatea acestuia. Și ăsta de aici e unghi cu vârful la pe cerc. Dar mă duce până în... așa și nu sunt de vinătat. No, e compus din cine? Din ăsta și pus ăsta de aici. Ăsta e congruent cu ăsta din cauza că-i triunghi isoscel aici. Da. Și...
că la cursura și la țițic. Așa. Și asupra de aici. Trebuie să arătăm unghiurile acelea. Obligatoriu, obligatorul ăla, trebuie să avem paralelogram. Sigur că da, sigur e paralelogram, dar trebuie să vedem ori așa, ori să putem dovedi că prelungită. Asta e perpendiculară pe BC. Deci AH și perpendiculară și pe BC. Și atunci e asigurat paralelismul ăsta. Și de-a dat problemă cu aceea. Ia să vedem cum putem arăta că e perpendiculară. AH prelungită pică perpendicular. Pe BC, nu? Pe BC. Pe O1, O2 pică perpendicular. Dar dacă pică și... Așa, să vedem cum pică perpendicular și pe BC. O1, O2 pică perpendicular pe BC. O1, O2 pe BC, paralel. O1, O2 paralel cu BC, adică AH, adică perpendicular pe BC. AH perpendicular pe BC. Ortocentru, dacă putem arăta că H e ortocentru, atunci ortocentru a rezolvat problema. Este un... Deci C, O1, A, O2, B, O3, C. Figura asta este cu șase laturi, dacă stăm și ne uităm, da? Este cu șase laturi, dar nu este un hexagon. Pentru că... este un poligon regulat. Este un paralelogram acesta, fără discuții. Deci O1, O2, B, C. Dar din ce motiv e paralelogram? Deci perpendicular. De cine este hexagon? Deci astea două câte două sunt congruente. Toate ele sunt congruente, sunt rații, de jur împrejur. Însă, nu sunt unghiurile toate egale. Știi? Într-un hexagon ar trebui să fie toate unghiurile de 120 acolo. Și acela e parcă este o remunerație. Din cauza că sunt, ăla e paralelogram, din cauza că domnul Tău, dintr-un joc de observație, genul grecelor trei cercuri, sunt pe un cerc. Da.
Cel de aceeași rază. De aceeași rază, cu centru, și cu centru în punctul de intersecție a celor de lume. Și de asemenea, observăm că punctele, aici am dat cu J și K, sunt centre a două romburi. H pe planul, nu? Sau cum? Centre a două romburi. AOBB și AOCR, i-au notat cu N și cu... Deci, vorba de două puncte care sunt centrile a două romburi. O secundă, o secundă. Eu cred că am să mișc problema într-o alta. Și de aici rezultă. O secundă, o secundă, Miela. Da. Am să notez aici cu M. Deci, intersecția lui A1, o să urmăriți, lui AH. Intersecția lui AH cu 1, 2, puteți cu M. A. Intersecția lui HB cu O2, cu O3, cu N. Și intersecția lui HC cu O1, așa, cu B. B. Și un S formați la un alt unghi. Exact. M, P. P. Urmăriți-mă acum. Să notez toate culoare. Să notez cu albastru. Deci, triunghiul care apare este acesta. M, M, P. Da? M, M, P. Ei, triunghiul M, M, P unește mijloacele lui A, H, a lui C, H și a lui H, B. Da? MNP înseamnă că MP e paralelă cu CA. Din ce motiv? În triunghiul A, H, C, P, M, e linii mijlocii. Deci MP e paralelă și jumătate cu AH. Da. La fel și... În triunghiul O1, O2, O3, MP da. Este linie mijlocie în da. Triunghiul O1, O3, O2. Mirna trebuie să fie atentă. Fie, ia că problema. Gata, urmărește, Marco. Urmărește, da. Deci, insist. AH s-a intersectat cu O1, O2 în punctul M. Și mâna ăsta, am vorbit, numai nu am punctat asta. Mâna ăsta e la jumătatea lui O1, O2 și la jumătatea lui AH. Da. Din diagonal e rombă. Din ce am văzut permanent, da? Ei bine, la fel pe sintes este mijlocul lui O1, O3 și mijlocul lui CH. Din aceeași motive. La fel. Nu. E mijlocul lui HB și al lui O1, O3. Corect. Că sunt trei rombre. Exact. Și acum, în triunghiul AHC, AHC, MP e linie mijlocie. Și MP este jumătate din AC sau invers. AC e dublul lui MP și e paralel cu MP. Și e paralel, corect. Între un O1, O3, O2, MP, din același motiv, MP e linii mijlocii în O1, O2, O3. Și paralel cu O2, O3. Paralel cu O2, O3 și este jumătate din O2, O3. Da. Adică O2, O3 este dublul lui MP și paralelă. Iar AC e dublul lui MP și paralele. Două drepte paralele, nu par trei, paralele între ele. Și AC e paralel cu O2, O3. Și AC e paralel cu O2, O3 și congruente. Deci AC e dublul lui MP. O2, O3 e dublul lui MP. Ne-am eu prima, adevărat. Dar nu mă întorc, nu. Nu, nu, da. Și pe lume. Lasă că faci, dar până te uite la problemă. E un posit și numai, nu mai e refuz. Mă întoarc înapoi. Deci, noi eram în problemă, da. Dar
N-am mătat cu M, P și M? Mijloacele acelea. Am vorbit că... Eu. Linia centrelor e perpendiculară pe coarda comună și se jumătățesc reciproc, pentru că figura asta mai de aici vreau să te arăți pe tine și pe toți ceilalți. Iar figura O1A, O2H este romb, nu? Din motivul ăsta. Diagonale romb. Diagonale într-un om ce fac? Sunt perpendiculare și se și jumătățesc. Da? Bine. Asta înseamnă că mâine este atât mijlocul lui O1-O2, cât și al lui AH. La fel, din aceleași motive, M este mijlocul lui O2-O3 și al lui BH. De ce? Mai bine, da. Fiindcă figura H-O2-B-O3, da? Este de un rom. Și pur, e mijlocul. Și pur la mijloc, din aceeași motive, este mijlocul atât al lui CH, ca și al lui O3. Și acum, după ce am calificat acestea, am unit el, el și B. Și s-a făcut un triunghi. Triunghi de la orice. El ne rezolvă problema. Corect, el e mijlocin și în paralelism. Asta e. Deci, triunghiul ăsta, el, el, B, este triunghiul de aur care rezolvă problema. Pentru că merge PM în triunghiul A, H, C. M, P. E linie mijlocii, da? Da. Atunci ce înseamnă? Linie mijlocii paralelă cu baza H. Și cu AC. Cu AC, da. Și jumătate din ea. Și jumătate din ea. Sau invers, să zicem acum. AC e dublul lui M, P. Și AC paralel cu M, P. Da. În O1, O2, O3, O1, O2, O3, Aceeași M, P. E mijlocul O1-O3, mijlocul O1-O2, deci mă cu linii mijlocie între unghiul O1-O2-O3. Mm-hmm. Fiind linii mijlocie, e paralelă cu O2-O3, cu baza, și jumătate din O2-O3. Deci asta înseamnă că... O2 cu O3-O2. AC. AC va fi paralelă și cu congruentă cu inimă frământă. Da. Deci AC e congruentă cu O1, O2, O3. Și data aia paralelogram? M-am oprit atât. Astea sunt congruente. La fel voi arăta minuna. E în același raționament. În același raționament că și O1, O2 cu CB va fi congruent. Și două, pe simetrie în raționament. Corect. Analog. Analog, corect. Și toate laturile sunt congruente două câte două. Conform cazului congruență, latură, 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 triunghiile sunt congruente și cum cel cu circumscrisul 1, 2, 3 de aceeași rază, atunci și cel cu circumscrisul ABC va avea aceeași rază. Va avea aceeași rază. Și facem o redactare riguroasă. Vreți să facem? Da, acum o redactare foarte riguroasă. Foarte riguroasă. Asta știu că vorbim. Nu riguroasă, foarte riguroasă. Foarte, cea mai riguroasă, cea mai corectă. Asta ne trebuie? Tocmai, la asta am visat. La asta am visat atunci. Și ne-am concentrat pe ideea să fie panograf și nu reușeam. Pentru că n-am putat nici pe ce. Prin apariția triunghiului MNP, rezolvă problema. Mers, mers, mers. Mirna, dacă mă poți ajuta, este foarte important. Da, nu se relacă. Tocmai. Asta înseamnă. Tu, hai Maria, uite-te, tu Maria, hai, hai. Și Adi, vă să țineți unul de altul, hai. Hai Maria, hai capul. Cu ce începem? Păi ia, hai, asta că e om, că e mediatoare. Sigur. Păi ce mediatoare? Aha, și de ce e mediatoare? Da, dar tu e gros, te rog frumos că aștept. Aha, zice mediatoarea pe aia. Da, ce este figura O1, A, O2, H? Este rom, dar aici e rom. Hai să vedem. O1, A, A, O2, O2, H, H, O3, toate razele. Un patrulater în care
se întâmplă ce? Toate latele să fie egale. Deci, este rog. Da. Ziceam, cum te va. Sau dacă vrei și mai riguros, apropo de rigurozitate, cum spuneai tu, mă duc în triunghiul A cu O, 1, H. Ce fel de triunghi este A, 1, H? Este un triunghi. Este o scenă, da. Triunghiul A, O, 2, H. Chiar congruente sunt. Că asta, cât asta, cât asta, cât asta și asta e comun. Deci triunghiul O, 1, H, H cu A, O, 2, H sunt triunghiuri congruente. Nu? Și atunci, unghiurile opuse, nu? Unghiurile astea și ăsta sunt congruente. Și unghiuri, și într-un patrulateră în care unghiurile opuse sunt congruente două pe două, adică ăsta de aici e congruente cu ăsta. Și ăsta de aici analog congruent cu ăsta. Da. Știm că este patogram. Și patogramul cu două laturi vecine congruente este... Problema e simplu că toate sunt congruente. Sigur că da, cum spun. Deci zicem ce? O, 1, A, congruent. O, 1, A, congruent cu A, O, 2, congruent, e cam, hai să zicem, de-aia nu mai spus congruent, că n-am spus segmente. Cu O, 2, H, O, 2, H, și egal cu H, O, 1, și egal cu grasa, ar trebui grasă, de sector, rezultă că figura O1, A, O2, H, O1, A, O2, H este ce am spus? Și atunci O1, O2 perpendicular pe A, H. O1, O2 perpendicular pe A, H. Și nu numai că sunt perpendicular, dar se și înjumătățesc. Adică adaug aici că O1 M, O1 M egală cu M, O2 și că A M egală cu M, H. A M egală cu M, H. Adică diagonale se înjumătățesc. Nu? Trebuie clar și să nu mă înțelegeți. Bun. Analog. Ca să mai spun de la te. Da? Analog. Figura care este acum? H, O, 2, B, O, 3. Da? H, O, 2, B, O, 3. Este ce este ea? Tot rog. Și atunci rezultă acolată că? Că HB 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 egal cu O3, O2 H HB egal cu nu e egal de pedicular nu, H până unde? HM egal cu M H nu e egal cu M diagonal este și posesesc H, M, egal cu M, B, H, M, da, egal cu M, și apoi? O, N, O, 3, N, O, 3, N, egal cu? Egal cu N, O, 2. O, 2. Și cine mai este român, Maria? O, N, A, O, N, O, 1. O, 1, H, O, 3, C. Așa. O, 1, H, O, 3, C. Deci... Tot analog. Tot analog. O, 1, îți pictează în Maria. O, 1, H, da. O, 3, C. O, 3, C. Rom. Și fiind rom, rezultă că... O, 1, P. P. Egal cu... Egal cu P, O, 3. O, 1, P, egal cu P, O, 3, și? Și H, P. H, P. Egal cu? H, P. H, P.
ce? Da? H, P egal cu P, C. Și atunci, cu asta am spus că M la mijloc, N la mijloc și P la mijloc. Cu toate astea rezultă? Nu, mai e de întrebere. O luăm așa, cum vă spus, riguros. Riguros. Miruna, te rog acum, riguros acum. Da. Ești riguros, hai. Acum ați mijloace, M, N și P. M, N și P sunt mijloace? Da. Într-un unghiul avem un... C, H, A, triunghiul. C, H, A, acolo avem. Nu, P, linie, mijlocie. Nu, scrie chestia asta. Nu, mijlocul lui... Am mijlocul lui A, H. Mijlocul lui A, H. Așa vei spune, dar spune-am... A, egal cu un H. Așa, A, M, egal cu un H. Când egal cu un H. C, B, C, B, B, B. Egal cu F, H. F, H. Rezultă că F, M, e paralel cu acest. P, M. Linie mijlocie. Linie mijlocie. Egal cu acest de B. Mijlocie. Și atunci, pe mine mă interesează atâta. F, M, egal cu acest de 2. Egal cu AC pe 2. AC supra 2. Sau altfel spus că AC egal cu 2 pe 1. Așa. Bun. De două ori, noi până și mă. A de continuă. În ce în triunghiul B, O, 2, O, 3. Nu? No? Tot aici. Atunci, la pământ, pământ paralel B, O, 3, O, 2. Bun, O, 2, O, 3. Deci în triunghiul, ca să ne numim cu pe M. În triunghiul O, 1, O, 2, 3. O, 3. Avem că? Avem o 1P. O 1P cu P, o 2. Este scris acolo, 1P egal cu P, o 3, nu? Da, da, da. 1P, o 2. P, o 3, nu. Cu P, o 2. Aia, nu, da, da. Acum te anotează. O 1M egal cu M, o 2. Așa este? Da, da. O 1M egal cu? M, o 2. Știi ce rezultă? Pumă, linie mijlocie. Linie mijlocie. Rezultă că? Rezultă că pumă egal cu B. Egal cu 1, 2, 2, 3. O 2, o 3. O 2. O 3. Pe 2. Sau? Sau o 2, o 3. Da. O 3 egal cu 2 pumă. 2 pumă. De două ore pumă. Din 1 și 2, da, 2 pe 1. Din cele două, reiese că în astea două. Da. AC. De multe ca AC. Paralel cu... Și paralelize, dar mă interesează din asta, egalitatea asta. AC egal cu o 2 la 3. Da? Pe urmă, analog de acționamentul să le ia și o spune cine? M, N este... M? M, N va fi mijlocit, domn profesor. Și O1, O3 va fi O1, O3. Am gândit, nu am terminat, da. O1, O3, O3 cu AB o să fie. O1, O3. Deci, vom merge pe M, N. Da. M, N. Scrim așa, mână, linie, linie mijlocie și de două ori mână, în triunghiul, o 1, o 2, o 3, o 3, și o 1, 2, o 3, și în triunghiul, acum zicem, A, B, H. A, B, H, sigur că da. Și triunghiul, A, B, H. H. Și de aici rezultă? Că de două ori mână. Doi mână. Va fi egală cu? Cu AB și cu O1, O3. Și de două ori mână. Egal și cu? O1, O3. O1, O3. Adică de aici rezultă că AB este egală cu O1, O3. O3. Mână. Și tot analog acum, mână, linie mijlocie,
Între unghiul 1, 2, 3. Și între unghiul, ia să vedem, HCB. HCB. Din cele două? Cele două trebuie una. Din cele două este cu 1, 2, pare tu și complet cu CB. Că de două ori nu-i cu de dar să ne mafez. Egal cu BC. Cu BC. Și tot de două ori în locul egal cu cu BC, ia să vedem. O 2, o 1, o 3 am făcut, o 2, o 3 și o 1, o 3 am făcut. O 1, o 2 am făcut. O 1, o 3 am făcut. O 1, o 1, o 2. Corect. Cu o 1, o 2, da. De aici e tot pe BC, uite, scriu aici. Egală cu 1, 2. Cu 1, 2. Bun. Din cele 3, o contează de latură. Ne-a dus către unghiul. Nu, cele 2, domnul profesor. Da, triunghiul ABC. Așa e egală cu 1, 2, 3. Deci, din cele 3, ne-a dus către unghiul. O 1, 2, 3. Triunghiul O 1, O 2, O 3. Concluiem cu triunghiul. Concluiem cu triunghiul. A, B, C. C. Și e dat în așa, sau cum? Sau secundă. Vă scriu aici. Deci am pe triunghiul A, B, C. Concluiem cu triunghiul. O 1, O 2, O 3. Da. Și acum cel cu circumscris cu 1, 3. Cum scriem asta? Cel cu circumscris. Adică genul din... H. H. Păi n-am demonstrat. H este H, Miruna. A, H imediatoare are 1, 2. Hai să zicem. A, H. Iarăia de gros. Păi de gros asta înseamnă că a fost rom. Corect. Corect. A, H imediatoare are 1, 2. Deci A, H imediatoare lui O, 1, O, 2. O, 2. VH imediatoarea lui? O 2, o 3. O 2, o 3. Și CH mediatoarea? CH mediatoarea. O 1, o 3. O 1, o 3. O 3. Din cele 3, reducte H? Ortocentrul cercului? Circumscris. Intersecția mai departe, da? Da? Deci H, centru. Cercul. Cercuri, circumscris, circumscris, o 1, 2, 3, nu? Da, circumscris, triunghiului, o 1, o 2, o 3. O 3. Corect. Și atunci, raza cercului circumscris, iar circumscris, scrieți voi, e egal cu cine? H, o 1, H, o 2, H, o 3, e egal cu unde? Da. Raza oricare de cercul înainte, da? Deci, să scriem pe ăștia cu cine. Aștergem ce pitea să da? Hai, aștept să deci, ia să vedem cum scriem aici. Deci, de acolo am luat H-ul, centrul cercului, circumscris, triunghiul 1, 2, 3.